Uitați-vă un pic, sătul beveu. Sătul spate. Eu mă joc pe tabletă. Bă, ce? Sătul mai drumul principal. Și uitați, sătul beveu. Vezi cum se vede? Așa se vede beveu. Cât este ceva beveu, se vede. Uitați beveu. Nu pot să mă joc nimic. Bă, ce mă joc mai bine? Among Us, dar nu mă dați să mă joc nimic.